Salutare tuturor și bine v-am găsit la un nou episod. Astăzi vom urca pe acest munte cu primele 10 mașini. Le vom pune la test. Și vom încerca să urcăm cu tracțiunea lor ca în realitate. Adică, de exemplu, dacă va fi un SUV, urcăm cu tracțiune 4x4. Dacă va fi o mașină mai sport, urcăm cu tracțiune spate. Și dacă o fi cu tracțiune față-față, cum e Smart-ul ăsta, așa va fi și cu tracțiune față vom urca. Hai să începem. Ok. Vină după mine. Ok. Oricum știu și eu muntele. Nu trebuie neapărat Da, să mă văd. Așa. Din first person. Aha. Stai că trebuie să-mi poziționez, știi că aici în joc o să e mai greu cu first person, nu că trebuie să ți-l poziționezi. E mai greu cu fața, ce vrei. Așa. Hopa! Urcă Smart. ceva, n-are treabă pe acum. Mai derapează el, nu? Odată. Ia uite-l. Urcă, Smart-ul, urcă! Hai, Smart, hai! Doamne ajută că ai urcat. Ești tare, Smart. Eu am rămas în spate aici, am venit cu o viteză prea mare și m-am întors. N-am cum să-l mai salvez pe Alex. Gata, am reușit și eu. Așa. Dă-ăștia. Stai să urc aici nivelul ăsta și te aștept. Așa, să mă aștept și pe mine, te rog. Frână. Trebuie să țin un pic în accelerație că Dă-i. mie cu ea la vale. Ia uite-te și tu ce derapezi. Aici. Haide. Dacă urcă aici, e cea mai tare mașină. Aha, urcă pe aici de... Nu te duce la... Bine, noroc că am pus frână și aveam puțină viteză. Hai că... Cred că o să te aștept în vârful muntelui. Da, la mine nu știu ce are în Smart-ul ăsta. Nu prea vrea, adică... N-am luat eu bine pe acolo curba. Hai că am urcat și eu. Hai că am urcat, da. Ba nu, am urcat. Să vă arăt și vouă priveliștea de aici, de pe munte. Să mă dau de pe first person. Salutare! Ia uite-mă. Nu prea se vede foarte ok. Și ne vom întoarce cu cealaltă. Cu următoarea mașină. Așa, am revenit. Hai, Teo. Hai. Asta este a doua mașină din joc. Asta cu mașina gri sunt eu. Ai dat pe tracțiune în față? Da, normal. Pe am rămas cu tracțiunea față de la Smart. Cât pe aici să cad. Eu am pachet sport. Eu nu prea știu. De mine. Eu nu prea știu să o controlez. Alex se dă foarte des cu ea. Îi place mult piticuța asta. Controlează bine, o am și fulginată. Hai că se controlează bine, ea nu trage curvă deloc. Aoleu, cu ce piticuță m-ai pus. Așa i-am ajuns. Așteaptă-și pe mine. Dacă nu râs pe aici. Ce făcui? Ce-am pățit, mă? What? S-ar putea să nu avem timp chiar de 10 mașini, dar până în 7-8. Bine, în 5 mașini. Că 5 mașini vom face. Da, s-ar putea. Noi am zis 10, da. Sper să avem destul. Da, n-am știu că ne ia 3 minute doar o mașină. Asta ne-ar lua jumătate de oră tot episodul. Da. Revenim și cu a treia mașină. Așa am revenit. Cu a treia mașină. Asta e a treia mașină. Mașina lui Maricel. Da. Cine a văzut și videoclipul anterior, când am fost eu la Maricel, ați văzut că avea o Lada. Așa. Nu e Lada lui, ne-am cumpărat și noi una, că Alex mi-a zis că i-a plăcut. Eu n-am fost atunci. Și mi-a zis că i-a plăcut cum se simte, cum merge.
E confortabilă la mers. Urcă cu 45. Și 45, abia 43-44 am luat acum. Aici. Nicio problemă. E destul de calm A ăla. urcat mai bine decât ăla, adică Smart. Așa. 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 Se pare că această mașină a urcat mult mai bine decât cele două. Deci, așa că vom Reveni cu următoarea mașină. reveni cu a patra mașină. Așa, am revenit. Honda aceasta este de tracțiune spate. De asta m-am și învârtit din greșeală. Asta e prima mașină care ți-o dă jocul, nu prima mașină care trebuie să o cumperi tu. Da. Foaia. Cu tracțiune spate mi se pare cel mai greu. Cu față, hai. Cu drifturi. Cred că eu sunt dus, nu? Mamă. Mamă, ce era să cad. Te-ai dus. Da. O să revin când ajung și eu la Poalele Muntelui. Și am revenit la Poalele Muntelui. Alex e mai în vârf, să zic așa. Adică e mai sus decât mine. Sper că S-ar putea să nu avem șanse pe aici să urcăm. Se învârte prea... Și cu fața urcam mai ușor pe aici. Se învârte spatele super... Mamă, cum face mașina asta? Ușor. No. Crede-mă. Dă-i pe M, că așa trebuie să faci. Da. Și dai pe a patra, pe a cincea. Da, Dai direct a șaptea. Și vezi dacă urci. Aia nu merge nici cu a șaptea. Mamă. Ce ne facem noi cu mașina asta? Nu, cred că mașina asta dă fail. Da, s-ar putea să fie fail. Da, încercăm. Să nu... Să ziceți în comentarii că n-am încercat și cu ea. Am încercat, da. Uitați și voi. Tracțiune în spate nu aveți șanse pe aici. N-ai control la ea. Nu poți să-i dai contră. Ce Honda. Da, s-ar putea să fie mare fail. No, e fail. E fail. Revenim cu următoarea mașină. O ai pe tracțiune în față, da? Ce? Nimic. Mi s-a părut mie altceva. Ce? Am revenit cu a patra mașină. Da, așa am revenit. Hai să urcăm. Asta e tot față. E față, gata, m-am încurcat. Ia uite-l! Tracțiunea față e bună. Rămâne praful din... Da, acela nu a fost Alex. No, n-am fost doar eu și mașina asta. Hai că aproape am ajuns. Nu zi. Ce? Cream că ai căzut. Eu am urcat, gata, am urcat de partea aia. Urcă ușor, trebuie să-i dai așa în șuturi, ca să zic așa. Trebuie să apeși un pic Da, așa, uite, așa. Accelerația, da. Nu. Nu fă ca la prima mașină, te rog eu frumos. Fii mașină bună. Bravo. Vedeți ce înseamnă comunicarea cu mașina? Nu doar cu oamenii trebuie să comunicăm, ci și cu mașinile. Nu zi. Am dat din greșeală pe drum. Dar eu am urcat. Am fost în drum. Urci? Da, urc și eu acum. Ai urcat? Sper. Eu am ajuns în vârful muntelui doar că... Există un buton. Un buton cu un drum. Și a apăsat din greșeală pe el.
Sus stă, lângă mapă? Sau, da, lângă mapă. Da, lângă mapă, unde sunt și acele steaguri. Cred că deja cei care joacă acest joc au văzut. Așa, și revenim cu următoarea mașină. Da, din păcate eu nu pot să urc, dar trebuie să mă chinui cu ea. E un pic fail și asta. S-ar putea totuși. Hai să... Stai, nu, că eu mai încerc un pic. Ok. Așa, bine, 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 bine. Urcă, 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 urcă. Perfect. Da, aceasta n-a fost fail, revenim cu cealaltă mașină. Am revenit și cu A câta cealaltă mașină. Nu m-am uitat. Nu știu chiar am care. Dar cred că am trecut de 5 mașini. Nu, cred că e a cincea asta. Este tracțiune față. Trebuie să fie așa. Ah. Are un interior destul de frumușel. Pentru... A mea este doar are niște... Am pus tot așa un kit de tuning. un pachet așa mai tunat. Mai bine zis. Și acolo va veni. Ar putea să fie a 6-a mașină, sincer. Eu cred că e a cincea asta. Că e așa. Că a 5-a venea Nissan. Da, a urcat foarte, foarte ușor. Deci foarte ușor. Eu așa cred. Pentru o Lada, nu știu. În joc se cheamă Lana. Da, acum s-ar putea să fie Lada. Scrieți-ne voi în comentarii. Să vă arăt și exteriorul ei. Aceasta e mașina. Pare mai mult la bot Ford, cum are și stema. Dar la spate Așa aveți că am ajuns. nu prea știu. Stai. Pare de un A6 vechi. Un Audi A6 vechi. Așa eu am ieșit că am terminat. Am și căzut. Aha, ok. Și hai, vino. Revenim cu următoarea mașină. Da, era a 5-a mașină. Am revenit. Asta e a cu 6-a a mașină. 6-a mașină. Deci, până la urmă, aceea era a 5-a mașină. Aceea era eu când le-am numerotat. Da, fiindcă ne permite timpul, facem și cu a 6-a. Așa. Mamă, ce urcă. Asta e tracțiune față. Tot. Majoritatea mașinilor de pe acest episod au fost față. Și cele față nu ne-au dat fail. Cum ne-a dat... Cele spate, nu cele față. Cele față ne-au dat. Păi da, cele față nu ne-au dat fail. Alea spate ne-au dat. Da, alea spate. Adică, Da. bine, a fost doar una singură spate, nu? Da, prima mașină. Care ți-o dă în joc prima mașină. Hai, frate, hai. Așa. Eu aproape am ajuns în vârf. Da, eu n-am ce să-i fac. Revin când ajung la palele muntelui. Așa am revenit. Sper să urc de data asta. Îmi fac burnout. Tracțiune față. Face? Face burnout? Da, ia uite. Ce-ți la mine? Da, face. Frâna de mână și dai. Urcă. Te rog eu frumos, urcă. Era să cad. Dacă urci, îți dau benzină de aia scumpă. Stai că mi s-a blocat volanul. Nu. Mi s-a blocat volanul. Te rog, nu zi. Te rog, nu zi. Nu. E volan stânga-dreapta. Bine. A urcat? Urc, da, derapează. Da, ușor, nu te grăbi. Ne s-a blocat volanul, da.
Ușor, ușor, ușor. Foarte. Alex a urcat acum, nu știu ce face. Ce face Alex? Dar mi s-a blocat volan, nu mai zic nimic. Fac așa vreau. Ce să fac? Eu încerc să urc. Deci se pare că această mașină nu vrea benzină din aceea scumpă. Că ăsta era premiul ei. Dacă mă ducea. Da. Mie nu știu de ce îmi dă fail. Deci nu, că eu mă chinui. Da, te aud de aici, nu tu. Chiar nu vreau mașina ta benzină scumpă. Da, chiar. Jur. Nu, n-ai ce să-i faci. Nu vrea. Nu vrea ea. Revin când termin acest nivel. Gata, am trecut de cealalt nivel. Calcă. Hai, dă accelerații. Ce ai, mă? Ce-ai pățit? Nu mai iei 60 și ceva la oră? Da. Se pare că ajunge un vârf și cam atât a fost și cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like și ne vedem data viitoare. Pa! Pa!